Bună ziua, numele meu este Tufan Alexandru Ștefan și vreau să mă alătur concursului organizat de Mihai Alexandru H de SNSPA cu scopul de a aduce pe trending-ul românesc un nou model de influencer. Pasiunea mea cea mai mare este geopolitica, înțelegerea relației între state, iar subiectul pe care îl voi aborda astăzi este strict legat de acest lucru. Este chiar la miezul problemei. Voi face o comparație dintre modernism și tradiționalism, într-un mod bine structurat, așteptând părerea dumneavoastră în comentarii sau pentru un reply la acest videoclip. Vreau să încep prin a spune de ce m-am înscris la acest proiect. M-am înscris în acest proiect fiindcă am văzut o oportunitate uriașă de a înțelege, cel puțin pe plan european, relațiile dintre state. Bun, haideți să începem. Cele mai importante trăsături ale globalizării sau ale modernismului, cum mi-am mai putea zice, sunt digitalizarea, urbanizarea, protejarea resurselor și întărirea relației între state. În ceea ce privește digitalizarea, în vremuri nesigure ca acestea, tehnologia are trei mari avantaje. Este rapidă, este comodă și devine din ce în ce mai accesibilă. În ceea ce privește urbanizarea, s-a observat de-a lungul timpului tendința oamenilor de a se muta către orașe. De ce? Fiindcă acolo au mai multe oportunități de carieră. Dar mai mult de atât, în China, Statele Unite și Franța se încearcă realizarea unor orașe de tip Green Dog, care o să dureze câțiva ani să fie realizate, se preconizează că până în 2022 s-ar putea să fie realizate, care să nu depindă de nimic din exterior, care să-și producă singure apa, fie prin reciclare, fie prin apelare la surse apropiate, să-și produce singure electricitatea și să-și producă singure și hrana, prin grădinile care o să fie amplasate atât pe balcoane cât și pe acoperiș. Pe acoperiș de asemenea vor fi și panouri solare sau chiar eoliene în jurul complexului. În ceea ce privește protejarea mediului, Organizația pentru Agricultură și pentru Hrană din cadrul Națiunilor Unite avertizează că în 50 de ani mulți oameni, aproximativ 2 miliarde de oameni, 1,8 miliarde de oameni din Africa și din Asia, s-ar putea să nu aibă deloc acces la apă, ca să vedeți cât de gravă este problema și cât de repede trebuie să remediem, să facem ceva. Sau s-ar putea să aibă acces restrâns la apă potabilă. Și aici vorbim de apă potabilă, nu vorbim de apă pe care o poți folosi pentru orice altceva. În ceea ce privește întărirea relațiilor internaționale, pe de altă parte, este un mare plus să ai aliați, așa cum are și America pe Franța, Anglia, Germania. Și de ce să nu încercăm și noi românii să intrăm în rândul lumii, să ne împrietenim cu statele cu care ne înțelegem cel mai bine. Cu care state ne înțelegem noi foarte bine? Ne înțelegem bine cu sârbii și ne înțelegem bine cu francezii. În ceea ce privește tradiționalismul, acesta se caracterizează prin respectarea tradițiilor, prin respectarea normelor de comportare civică în lume, prin folclor, prin muzică, prin dansuri. Toate aceste lucruri dau culoare fiecărei țări, fiecărei culturi. Și de ce nu este deloc recomandat, cel puțin din punctul meu de vedere, să uităm de unde am plecat. Spoiler alert, deși susțin globalizarea și susțin modernismul, susțin și într-o anumită măsură tradiționalismul și consider că nu ar fi nevoie să renunțăm totuși măcar la valorile morale care ne-am născut sau măcar să păstrăm câteva dintre tradițiile pe care le păstrăm deja vii. Din păcate, tradiționalismul are și câteva defecte, și anume faptul că nu poți produce mâncare pentru a întreține un oraș, poți produce mâncare doar pentru a întreține pe tine și pe familia ta. De aceea prefer să cred că globalizarea este o alternativă mult mai bună, fiindcă poți să aduci tradițiile într-un green dog, dar este mai greu să aduci green dog-ul într-un mediu rural, cu oameni care sunt obișnuiți și au anumite percepții învechite deja despre lume. Aștept părerea dumneavoastră în comentarii. Cel mai bun mod de viață, așa cum am zis, este globalizarea, modernizarea pentru mine. De ce? Fiindcă este foarte comod, deși poate ar fi mai convenabil să îți produci singur mâncarea acasă. Dar este mult mai convenabil pentru omul care în ziua de azi se adaptează pe stilul de viață american, stilul consumatorului, să comanzi mâncare, plătești 5 lei în plus și ți ajunge acasă, decât să o produci tu. În plus, pe de altă parte, tradițiile se schimbă, oamenii se schimbă, societatea se schimbă foarte rapid. Și de asta este important să ținem pasul. Acesta a fost lucrul pe care am vrut să-l vorbesc. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!